și a înghețat mâinile. Eu dat, eu. If you see something that doesn't look right, speak to staff or text British Transport Police on 612016. We'll sort it. See it, say it, sort it. L-aveam la dispatch, dacă întâlneam că era la fel. La fel că ăsta era. Tot așa. Și întâlneam, am ajuns la și 37, dar până n-am părit eu, până aia am făcut până nu știu, era la 4. Până ziceam, nu pot să ducem, până nu puțin. Deja auzeam că n-am intrat în casă. Tu e jos la platformă și când am organizat asupra ta și la 100. Când am dus spre platforma 11, mi-am lăsat aminte că ai zis tu, că și ăsta tot la 11. Zic, hai să mă duc mai încolo. Și l-am auzit că l-a venit hangar. Deci aveam timp, dacă mă fițiem. Zic, lasă. M-am gândit și la voi că nu v-ați gândit, zic, mai rău să te gândesc acum, dar să te și nu mai. Da, și tu, vezi? Hai, și bine.
și tu spui că ai strâns 10.000 de lei pe un card, care ai scos de mic după el, cumva ăla e cardul minune, zi-mi și mie dracu de ei, ca să ține și eu până la noi îți spun ce ai făcut, tu te-ai dus și ai făcut cardul la bancă aici. Că și eu pot să mă duc și mie. Nu stai să fac cardul de aici și să angajată și ne știa plătit și se numește lor. Și ai făcut împrumutul și trebuie să-ți ia de pe card în fiecare lună te șarjează. Deci eu pot să fac lucrul ăsta și să-ți și arată în cod că apare intrați. Și tu crezi că da, ăia îți bani strânși de mine, dar de fapt am făcut împrumut. Deci tu asta ai făcut. Da, și face. Nu, că nu e adevărat. Că nu e adevărat. Păi așa face. Și după aia la câteva zile se va uita la o fată și că tu fata, și că asta s-a uitat că nu mai are bani. Zic, poftim? Și că da, nu mai are bani pe card. Păi zici să caut eu la card, nu la mine. Și că anul, că trebuie nu intră. Adică tu faci bani să nu mai ai bani de chirii și nu intre pe cardul ăla. Deci asta e. Sunt persoane care de mult nu înțeleg. Și altele care spun și dacă tu crezi că la firma aia și ea tu gândești ceva de risc, nu crești tu la continuu și da. Păi înseamnă că tu în fiecare lună spui 2000 după atât. De eu vreau să pun 2000 de bani. Eu am alte responsabilități față de tine. Eu la 2, la 3 săptămâni ți arăt poze. Dacă vrei să vezi, cum mă duc eu la copiii mei. Ferească Dumnezeu. Deci prima care mi-a zis când s-au mărit prețurile la market, stai de 11 asta, te rog. A fost Antonie, care n-am crezut. Dar eu n-am realizat că m-a dus următoarea tură la copii. Că de fapt Brexit-ul începuse de atunci să se simtă. Deci ceea ce cumpăram cu 80 de lire la 2-3 săptămâni la copii, aceleași produse, cu mici diferențe, dacă exista ceva și trebuia să mai iau ceva în plus. Dar de fiecare dată cumpăram cam ce știam noi. De la deservișuri, hârtie igienică, mâncare la câine, mâncare la pisică, apă, cola dietetică pentru tati, o sticlă de whisky pentru tati, pui, pește dacă vreau copiii, pâine, fructe și dădeam cu 80-90 de lei, numai de pe cardul meu. Puneam cardul și până la motorină. Mă sună Antonia ce a spus, că am fost la copii, am fost ok, din mai merge peste 3 săptămâni. Peste 3 săptămâni și nu cardul 125 de lei. Opa! Eu ce-i cumpăram lui Alex de mâncare, borcanelele lui cu mâncare și așa și lapte și ce mai luăm, păi dădeam cam 30 de lei. Ce ai tu? Că am auzit după aia la casă 50 ceva, am zis că mi-a durerea de cap. Și am zis ce stil, ce mi-a dus să țin un pic. Deci asta spun în față de alte persoane. Deci eu pe lună am cheltuieli. Și nu am cum să strâng bani atât cât mi-aș dori. Deci la un moment dat chiar sunt la limită. Am un card de save, dar ăla cam nu prea poți să scoți mereu după el. Ăla nu poți să-l folosești. E saving. Înțelegi? Și plus de asta nu trebuie să-ți faci un calcul. Dar trebuie să-și facă bine asigurarea la mașină, tratamentul, trebuie să aibă mai mult. Nu poți să faci pe mine. Telefoane. Parcarea la mașină. Change here for the National Rail Services. Please make sure you have all your belongings Asta e. and take care as you leave the train. Și plus că s-au mai simțit niște chestii la facturi. Deci facturile acum știu să se scumpească din nou. Deci acum, spre sărbători, se va scumpi din nou factura la apă, ceea ce va veni, nu știu cum vine cu apa, îți vine dată pe an la apă. Deci se plătește o dată pe an factura. Deci la voi a venit la martie și vine în martie, deci pe primăvară. Ne-a venit și ceva de lei, ceea ce din anul urmă se măresc casele. Bine, toate. Consult absolut care a rămas la fel, nu l-au scumpit, dar de la an am înțeles că și ăla se scumpește. Și depinde de zonă. De exemplu, noi la noi în cartier 112 lire pe lună la Consultax, la primărie, și ai lunile alea când se începe anul, e gratuit, ai 2 luni gratuite. Nu se plătește cu banii și mari. Scrie și pe factură. Și ăia 112 lire îi faci în fiecare lună. Și pe total, în sumă,
Please mind to get off the train.